sărbătoare, zi. Nu supăra că n-ai avut bani să iei cadou. Banii ți pe card. Pe cardul lui maică ta. Da. Când vezi camera de filmat, nu mai zici nimica. Nu vrei să fie dovezi cu tine? Deci nu. Ia-te cu un pic. Nu, hai să dormim. Hai să dormim. Hai. Hai să dormim. Cântă-i la tati la mulți ani. La mulți ani cu sănătate, să-ți dea Domnul tot ce dorești, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiești. Ai emoții? Numai dimineața la ora 6 îți place să cânti. Da? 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 Mai nu mâncam, iată.